distruge lumea. Ha, ha. Oh. Au, nu, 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 nu. Wow. Wow. Stop. Unde fugi? Unde fugi? Unde fugi? Da, pe rinocer nu mă face nimeni. Vă dau cu mașina. Ha, ha, aveți grijă. Au. Vezi că o să cam bubui mașina. M-a aruncat. Acum sunt rinocerul din Loch Ness. Da. Rinocerul din Loch Ness. A venit? Monstru din Loch Ness. Sunt monstru din Loch Ness. Bă! Bă, s-a descoperit! Monstru din Loch Ness era un rinocer care distruge lumea în Ohio. Ok. Și nu știe nimeni la ce se așteaptă. Ok, i-am făcut praf și puia. Oh, stop, poliția! Câte amenzi mai dați? Au! Crezi că m-ai învins? Zice, ăsta e învins. Crezi că un rinocer e așa de slab? Așa de slab, fricos? Bă, și pe... Au! Hai să le facem la ăștia o față. Să vadă că suntem morți pe stradă. Lasă, hai să... Aici. Beleaua. Beleaua. Mai întâi, hai să luăm asta de aici. Ok, vă uitați voi aici. Vă uitați. Vă uitați. Fugi, fugi! Run! Au, oasele! Oasele mele, mă dor. Ok, cum le dau jos? Cum le dau jos? Cum dau jos rochia de pe mine? Nu. Ok, ridică-te, așa. A, da. Ce face chestia asta? Fuge rinocerul? Fuge ăsta. Ce face? Ce face chestia asta? Fuge ăsta de aici. Nu înțeleg ce face. Ok, doar atât? Pune doar atât de... Hai, nici o e tornado, trebuie să fugim. Luptă-te pentru viață. Trebuie să fugim. Uite o tornadă. Uite tornada. Domnule, ar fi păcat dacă te duce pe astea ce vrei. Nu crede și voi. Nu aș crede și... Au! Bă! Mi s-a lipit pe piciorul pe mine. Mi s-a lipit. Ce ar vine dacă mașina ar dacă eu ar trage așa mașină? Am buit. Aoleu. Tragem aici. Aoleu.
Bă, aici, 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 acasă. Așa ce-i cu ea? Păcat dacă aș distruge aici. Ar fi păcat. Da, să distrug peste, da, aceea. O lăsăm în jos, mai în jos. Și acum ce? Și bă, nu înțeleg. Nu știu ce. Enter your home. Ce să fac? Enter to the gate. Bă. Wow. Distrug chestia asta? Nu știu, da, cred că merge. Unde? Mașină, vezi că te aud. Aici era. Pune-te cu mine. Au! Nimeni nu se pune cu mine. Nimeni nu se pune cu această mașină. Ba da, se pune capra din mare. Oricum mă găsesc cu una realizată de a face praf și mașina aia în curând. În curând stați, când știți că o să găsesc cât o să distrug mașina aia. Și apare ce? Cum întorc așa? Da. Aparent aici. Am distrus. Da. Am distrus asta. Trebuie să distrug tot. Da. N-am puțin foc, am chiar nevoie. Lăsăm deoparte. E bun. Și cum îi dau în față? Cum, frate? Vârful ăsta? Așa și
Fii atent, vine mașina aia și se intră în ăsta, în vila asta și se distruge vila. Fii atent, nu, mașina. Nu? Hai, trecem acum. 3, 2. Nimeni nu oprește rinocerul din Ohio. Cine să oprească? Am zis-o că fac trafic. Am zis-o. Când eu zic că capra asta din Ohio e bună rău. Și... Lăsăm jos, mai jos.